ce faini! Leo, stai acolo! Așa, că mi-ajung doi șomeri de ăștia. Ioi, da bine. Acum să sun pe Petre-a meu. Alo, bărbate, ce fac, mă, leneșule? Ești gata de o plimbare la pădure? Ce pădure, mă? Ce ai mai născocit iară? Mâine merg la cules de ciuperci, afine, zmeură, de toate, ce găsesc acolo. Ce zici, vii și tu? Pădure. Mărioară, pădurea e frumoasă, dar e plină de țânțari și știi că eu sunt sensibil la înțepături. Sensibil la țânțari? Bărbate, lasă vrăjeala, spui o pălărie în cap și vii odată. Și apoi, Mărioară, mâine am programare la dentist, trebuie să-mi fac o plombă sau două chiar. La dentist, duminica? Pe duminica e închisă, odihnește și el. Apoi poate nu la dentist, dar i-am promis lui Vasile, lui tovarășul ăsta al meu, că l-ajut să-și taie gardul. Că are gard mare, înalt și e greu să-l taie singur. Să taie gardul? Apoi scuzele tale astea nu le crede niciun copil de grădiniță. Dacă mă iubeai, veneai. Mărioară, nu zice așa, că știi că te iubesc, dar știi tu că pădurea e plină de broaște, de țânțari, de lupi, de nebunii. Știi că mie mi-e frică de ăstea. Broaște? Ție-ți frică de broaște? Am fi bărbat și vino cu mine. Bine, Mărioară, vin, dar pentru ultima dată. După aia să nu mă mai chem la pădure. Dacă îi mai vii tu la oraș, dar eu la pădure nu mă mai vezi, eu nu mai calc acolo. La 10 dimineața? Păi eu la 10 dimineața de-abia mă trezesc, tu, Mărioară. Nahi, că deschid eu ochii cu o găleată de apă rece. Ne vedem mâine, pa. No bine, Mărioară, pa. Of, ciuperci, broaște și țânțari. Ce zi mă mai așteaptă mâine. Ioi, că bine, Petre-a meu. Ai, ce ne mai așteaptă acum, oare? Nu, așa e, că ne-am aranjat codițele, că vine Petre-a meu. Nu, am să pun baticul. Să nu stric. Eu. Nu așa? Mi-am făcut codițe, sper că îi pleacă la Petrea. Bărbate, aici-s! Da, Mărioară, te-am văzut! Aici, bărbate! Oho, Mărioară, că te-am văzut, că sunt fața ta. No, hida odată să terminăm, să mă duc și eu acasă. No, stai, bărbate, așa, că graba strâcă treaba. Dar ce Dumnezeu te-ai făcut iar așa verde, bărbate? Ești că ești greiere de ăla, cald de ăla de iarbă. Mărioară, m-am îmbrăcat așa ca să sămăn cu natura, cu tot aici, că în caz că îți lupi ceva urși prin zonă, să nu mă vadă, eu sunt camuflat dacă mă pun aici, nu mă vede așa bine. Ei, maro, bărbate, tot te vede. Trebuie să o dau jos, Mărioară. N-apoi pune bărbate înapoi în cap, că așa seamănă și tu de la țară. Și oricum lupii nu te iau după cum arăți, ăia te iau după miros. Cum adică după miros, Mărioară? Adică eu put? M-am dat acasă cu deodorant. Nu, bărbate, îți miroasă sângele. No, hai, acum să adunăm niște cireșe. Doamne, bine că nu stăia pe undeva. Mă uite aici, bărbate, ia și mâncă niște cireșe și după aia plecăm la pădure. Ca tu, Mărioară, dar nu ne vede nimeni, furăm așa. Dar cine să te vadă, bărbate, în mijlocul câmpului, babau? Ia și mâncă. Uai de bune, Mărioară, ăștia. Dar pe cum să nu fie bune, bărbate? Mărioară, m-a tăiat! Mărioară! Unde, bărbate? Nu știu, Mărioară, nu știu!
Păi și unde te doare, bărbate? Nicăieri, mărioară, dar am sânge în palmă dacă vin lupi aici, acum simte mirosul. Aleu, bărbate! No bine că râzi de mine, mărioară, în loc să mă ajuți cu ceva. N-a făcut ce să te ajut, bărbate, du-te și spală-te pe mâini. Să mă pansez, să-mi faci ceva. Păi de ce să te pansezi? Păi de m-am tăiat, tu nu vezi? Aoleu, dar tântălău mai ești, de la cireșe, nu te-ai tăiat. Cum de la cireșe? Bine, că-s de alea ce pătează ăstea. Bine, bărbate, uite că-i zama de la cireșe. Nu mai plânge ca o prințesă răsfățată. Păi, ce m-am speriat, mărioară. Mă duc să mă spăl pe mâini. Ioi, dar murdară e asta, mărioară. Dă-mi un pic de apă din ghiozdan, te rog eu. Nu, bărbate, că asta e apă de băut. Trebuie să ne ajungă în pădure cât mergem. No, hai odată, mărioară, că mie nu mai întrebă cireșe. Dar tu de ce Dumnezeu ai făcut, bărbate? Ai plecat cu mașina și ai uitat să dai centura jos? Nu, mărioară, nu centura asta, e gentuță, tu nu vezi? Uite, asta e gentuța mea. Tii trăznească, dar nu-i fi de ăla. De care din ăla, tu, mărioară? Te place să umble la poponeț? Ce poponesc, tu, mărioară, că n-am umblat la niciun poponesc, ce e aia? De ăla ce umblă la ochiul maro. Ce ochi maro, tu, mărioară, că am bis maro ai mei, am bis căprui, nu înțeleg, zi pe față ce vrei să zici. Mă, ție-ți plac bărbații? Zi sincer să știu. Nu, mărioară, femeile îmi plac, normal, de ce crezi că stau cu tine? Păi și atunci de ce Dumnezeu porți gentuță de aia ca muierile? Nu-i de femeie ăsta, mărioară, așa poartă bărbații, las că vii tu la oraș și o să vezi atunci, că sunt multe lucruri care tu nu le înțelegi. Nu stai așa, bărbate. Ia și tu ăsta, care și cu ăsta. Pune-mi-l în spațiu, o țără. Oh! Oh! Dar ce fac, bărbate? Păi greu, mărioară! Tu cum cari așa ceva în spate? Pe o carus obișnuită. Am curat la ciuciuleți. Oi, oi! Mărioară, stai să stăm o țără aici. Nahi, bărbate, că am plecat bine, deja e obosit. N-am obosit, mărioară, dar vreau să verific ceva. Ce să verifici? Mărioară, nici nu știu cum să zic, mi-e și rușine să zic. Nu-ți fie rușine, bărbate, zi odată. Tu, mărioară, eu cred că m-am căcat pe mine să mor eu. N-apă, lasă, bărbate, că și eu m-am mai căcat, nu-i bai. Păi cum tu, mărioară, că mie nu mi s-a mai întâmplat așa ceva. Ce mă fac acum? Că eu nu înțeleg cum s-a putut întâmpla așa ceva. Hai cu mine că te rezolvi eu, bărbate. Și apoi ce să fac aici, tu, mărioară? Bagă-te aici, în cocen, bărbate, și te șterge. Ai, că n-am mai pățit așa ceva în viața mea. Tu, mărioară, mi-am dat chiloții jos și nu-i nimic acolo. Ioi, nu mai ai treabă acolo? Nu asta, nu mai am nimic pe kilos, tu, mărioară. Eu nu înțeleg de unde vine mirosul ăsta. Ia miroase și tu. Sau mi se pare mie că nebunesc? Da, hai să miros, bărbate. Pute, așa-i? Pute. Pute, bărbate, dar putea pește. Așa-i, mărioară, că pute, nu-s eu nebun. Ți-am zis eu că pute. Păi da, bărbate, dar pute din ghiozdan, nu de la curul tău. Ce? Mă, femeie, dar tu ești normală. Cum să bagi pești aici pe căldura asta, să nu-mi mai dai și mie în spate? Păi am prins el, bărbate, doi pești, unul pentru mine, unul pentru tine. Și am zis că facem azi la pădure, facem acolo un foc, mâncăm pește. Aoleu, mai și de ieri, pe căldura asta.
Ia mă femeie, scoate-i din ghiozdan, că eu nu mai pun mâna pe ăsta. Dacă nu, eu nu mai car ghiozdanul ăsta. Apoi ele nu-i sunt. Gata, bărbat, i-am aruncat. Ia aici. No, Nila, ieri. Prea nu n-ai bărbat să te ajut. Eu că n-ai putere deloc în tine. Dar ce Dumnezeu cari în ăsta? Pietre? Nu-s pietre, sunt ustensile ce-mi trebuie mie pentru ciuperci, pentru tot. Da, pe de aici, bărbate, ochi și urechi la ciuperci. Eu mă uit, mărioară, dar eu nu știu dacă le văd. Habar n-am. Hai să vedem. No, uite aici, bărbate, dacă vrei frăguțe, ia. Adună și mănâncă. Uite ce faine-s. Yo, căpșunii să ăștia, mărioară, așa-i? Un fel de mini căpșun, bărbate, seamănă frunza. Dar pe să vezi ce aroma au, ioi. Hai, mărioară, să luăm ciuperci, lasă. Ia. Ce faci, mă, femeie? Țânțarul. Păi da, așa trebuie să zici mie. Că nu o să mulțumești, bărbate, că te-am ferit de acolo să nu te sugă țânțarul. Ioi, mărioară, dar ce iarbă faină, ce-mi place aici cum se simte. Iai. Faină, faină, bărbate, dar ai grijă la șerpi. Își niște șorpălăi, ui, atâta și cât mâna mea de groasă. Ce? Stai, bărbate, că nu-i sezonul lor. Ioi, tu, mărioară, dar cine și-a construit asta chiar în inima pădurii și-a făcut cabana asta sau ce mai fi? Asta nu-i cabană, bărbate. Dar ce e asta, tu, mărioară, că uite ce faină e. Chiar în inima pădurii, chiar am mers atâta drum după ciupercile tale și n-am găsit nimic, dar am găsit asta. Aici stau braconierii, bărbate, împușcă animalele când vin pe aici prin pădure și ei normal n-au voie să facă asta. N-am prins eu unul aici, îl împușc cu mâna mea să lase animalele în pace. Vai, vai. Ioi, păi nu-i bine, tu, mărioară, stai că fac o poză, să anunțăm pe cineva ce fac ăștia aici și după aia să plecăm. Mărioară, ce faci? Avea un țânțar, bărbate. Poftim? Nu, uite-te, mărioară, ce mi-ai făcut, că mi-ai spart și telefonul. Acum îmi dai tu bani să-mi cumpăr altul. N-ai lasă, bărbate, că și așa ești o pe el, nu să te bucuri de natură. Uite ce frumos îi. Măi, femeie, ăsta costă bani, ce nu înțelegi? Hai să mergem, că m-ai enervat. Dar stai, bărbate, să mă urc și eu, țără aici sus. Vino, mă, femeie, că dacă vine vreun braconier de ăla de ne împușcă pe amândoi. Dar stai, o ță, bărbate, să văd cum se vede de sus. Ia, dar ce mai fi și aici? Dar ce mai fi și cu bilețelele astea? Ca să mă urc eu sus să văd după aia. Ioi, o fi acțibilduri de alea de colecție. Ioi, dacă te sunt aici. Mărioară! Hai, mă, femeie, odată de acolo, ce faci? Hai să mergem, că ne prinde Sara. Stai, bărbate, că am găsit niște acțibilduri, uite! Poftim? Mărioară! Da! Mărioară, mărioară, nu mai arunca, nu mai arunca! De ce, bărbate? Mărioară! Nu mai arunca, mărioară! De ce, bărbate? Ăștia euro, măi, femeie! Ce euro? Euro! Apă nu mai întrebe dacă sunt euro. Mă, femeie! Ăștia-s bani, ce nu înțelegi? A ce bă, bărbate, că n-am văzut în viața mea de ăștia. Euro, mă, femeie, așa se numesc. Nu sunt România, dar în alte țări ăștia de 4 ori cât lei. Dar cum, bărbate, că eu m-am tot dus la magazin și n-am cumpărat niciodată cu de ăștia. Mărioară, lasă-mă că eu știu că e bine. Mărioară, aici ai peste 100.000 de euro, nu-i putem ține noi. Adică țin eu ăștia că mi-ai spart telefonul.
ăștia așa pentru mine, dar ăștia nu poți să-i dai nici la primar, că ai zis că primarul fură. E, ăla fură. Ia banii ăștia și te apuci tu și faci ceva prin sat de ei. Stai, bărbate, că pierzi. Te apuci tu și faci ceva, mărioară, în sat. Te duci și cumperi ceva, faci un trotuar, faci ceva pentru săteni. Eu mă fac așa primar pe mine, bărbate. Nu, n-ar fi exclus, mărioară, ar fi bine să fii primar. Eu mă duc acum la tot satul, pun poartă nouă, că sunt o grămadă de săraci care ne cad poarta. La aia sărmani, mărioară, dar să nu dai la oricare, vezi, să nu te prostească careva. Nu, bărbate, că eu acum cunosc pe toți din sat. Vezi, la care îi vezi mai săraci, te duci și împarți, că oricum banii ăștia, cu salut braconier, că ăștia care ai zis tu că vin și vânează animalele, ăia vânează ilegal. Normal, bărbate. Bine că ai găsit. Nu vezi, mărioară, pune-i bine, să nu-ți cadă sau să-i pierzi, bine? Ce? Mărioară, cu pușca! Fugi! Fugi! Mărioară! Fugi! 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 Hai, bărbate, după mine. Aoleu, mărioară, dar nu-ți șerpi pe aici? Îți, bărbate, ai grijă. Cred că e gata, mărioară, hai să ieșim, nu? Hai să vedem. Dar în ce, bărbate? De ce? Hai, mărioară. Cred că a scăpat. E. Hai, mărioară, să stăm un pic jos, că nu mai pot după toată alergarea asta. E, bărbate, dar să nu vină. Nu mai vine, mărioară. Cât am stat în boscheții ăia, cred că o și plecat. Măcar am rămas cu banii. Tu, mărioară, e foarte frumos aici și liniște, dar eu nu știu cum poți trăi fără toate lucrurile de la oraș, fără internet rapid, fără mall-uri, fără restaurante. Bărbate, aici la țară avem lucruri pe care oraș nu le poate oferi. Avem aer curat, apă proaspătă din izvor și mâncare sănătoasă pe care noi o cultivăm, noi înșine. Și toate astea fără zgomotul și agitația orașului. Dar cum te descurci fără tehnologie, tu, mărioară? Fără smartphone-uri, fără computere performante, fără chestiile astea tehnologice? Ne descurcăm foarte bine. La țară natura ne învață să fim răbdători și să apreciem lucrurile simple. De exemplu, eu pot să spun când va ploua doar uitându-mă la cer și la comportamentul animalelor. Știu să cultiv, știu să îngrijesc pământul, să cresc animale și să-mi pregătesc hrana. Asta nu se învață din cărți sau de pe internet, din experiență și tradiție. Păi da, dar nu ți se pare că pierzi ocazii? La oraș avem acces la educație, la cultură, la evenimente sociale. Ai putea avea o carieră foarte strălucită, mărioară. Fiecare mediu are avantajele și dezavantajele lui. Eu cred că la țară avem o calitate a vieții mult mai bună. Nu avem stresul de la oraș, suntem mai aproape de natură și de tradițiile noastre. Da, asta e adevărat. La oraș suntem mereu grăbiți și stresați. Dar cum rămâne cu viitorul? Tehnologia evoluează rapid și noi trebuie să ținem pasul. Bărbate, viitorul nu înseamnă doar tehnologie. Avem nevoie să păstrăm un echilibru între inovație și natură. Tehnologia ne poate ajuta, dar nu trebuie să uităm de mediul înconjurător. La țară învățăm să trăim în armonie cu natura, nu împotriva ei. Și asta cred că e un lucru esențial pentru viitorul nostru, al tuturor. Poate ai dreptate, mărioară. Poate satul și orașul ar trebui să învețe unul de la celălalt. Poate ar trebui să combinăm cei mai buni din ambele. Exact! Dacă am reușit să ne păstrăm tradițiile și respectul pentru natură, folosind în același timp tehnologia pentru a ne îmbunătăți viața, am avea cu adevărat o lume mai bună. Poate că e timpul să învăț și eu ceva despre natură. Mulțumesc, mărioară, ai reușit să-mi deschizi ochii. Și eu am multe de învățat de la tine, bărbate. Abia aștept să mă duci la oraș. No, bine, mărioară, hai să merem acum. Mama lor! Dar ce ai, mărioară? Ce ești nervoasă? Apă din cauza la braconierul ăla. Dar ce treabă ai cu ei, mărioară? Lasă că și așa le-am luat banii, nu mai fi supărată. Păi n-am mai putut să mai stăm în pădure și n-am adunat nicio ciupiarcă.
Lasă, mărioară, că de bani ăia cumperi câte ciuperci îți trebuie. Apoi nu tot aia, bărbate, nu-i cum le adun cu mâna ta, alea-s bune. Aoleu. Prieteni, dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să lăsați un like și un comentariu. Știți voi cum este, like-urile și comentariile sunt ca vitaminele pentru canal. Fără ele, canalul nu poate crește mare și puternic. Și apropo, știați că 70% din cei care urmăresc aceste videoclipuri nu sunt abonați. Așa că haideți, apăsați butonul ăla de abonare și veniți în familia noastră. Și dacă vreți să fim și mai tari, distribuiți acest videoclip și pe alte rețele sociale. Pentru că cu cât distribuim mai mult, cu atâta putem face videoclipuri mai lungi și mai frumoase. Și încă ceva, Mărioara și-a făcut și ea canal de YouTube unde postează videoclipuri din spatele camerelor. Așa că dacă vreți, mergeți și acolo și aruncați o privire pe canalul ei și să-i dați și ei o abonare dacă vă plac videoclipurile din spatele camerelor. Așa că ce să vă zic, până data viitoare sunteți pupați și nu uitați, aventura e mai frumoasă atunci când este împărtășită. Pa!